județean 291 Capul, Lozna Călinești, drumul național 29C Talba, are o lungime de 7,22 km. Primul tronson are originea la intersecția drumului județean 291 Capa cu drumul județean 291B din comuna Lozna și se termină la intersecția cu drumul național 29, partea de Călinești, iar al doilea tronson are ca punct de plecare intersecția cu drumul național 29, având finalul în intravilanul satului Talpa din comuna Cândești. Societatea care a câștigat proiectarea este Nordic Vision SRL Iași, valoarea proiectului tehnic fiind de 166.600.000 de lei.